Dacă nu ați făcut-o deja, e momentul să semnați contractul pentru ridicarea deșeurilor în mai multe fracții. Angajații AV Bihor merg deja prin cele 63 de localități pentru a preda pubelele în care veți colecta separat deșeurile produse în gospodărie. Puteți merge și dumneavoastră pentru a le prelua din centrele speciale de distribuție din localitatea în care aveți domiciliul. Este o provocare și din partea noastră ca operator de salubrizare, pentru că trebuie să ne organizăm mult mai bine. Trebuie să avem oameni și angajați mai profesioniști și cu ajutorul lor putem să atingem țintele prevăzute de lege. Ținta companiei este să facă acest serviciu funcțional la un nivel optim până în vara anului viitor, iar pentru a atinge acest obiectiv, AV Bihor va presta un serviciu european la prețuri românești. În zonele rurale undeva între 6 lei, 6 lei 50 per cap de locuitor pe lună, iar în zonele urbane undeva între 11 și 13 lei per cap de locuitor pe lună. Să plătești astăzi 13 lei într-un oraș pentru o colectare separată în 5 fracții la un nivel vest-european în care ai mașini Euro 6, ai pubele cipate, ai angajați la o firmă salubritate cu îmbrăcăminte adecvată, cu mecanism de citire a cipurilor pe pubele, un sistem cuantificat de plata a serviciului. Consider că este un nivel extraordinar de ridicat pentru România. În județ sunt peste 80.000 de gospodării la care vor ajunge mașinile AV Bihor pentru a prelua separat deșeurile în cele 4 sau 5 fracții. Acestea sunt inscripționate corespunzător cu tipul de deșeu ridicat, iar clienții nu trebuie să facă altceva decât să respecte calendarul de ridicare primit la semnarea contractului. Dacă e plastic, punem într-o sac albă. Dacă e carton, unul albastru, iar pentru borcani și sticli este un de-asta verde, un tomberon de ăsta, și la menajer iar aici, în ăsta, în negru. Și e greu? De ce și fie greu? Ați obișnuit ușor? Normal. E foarte necesar populației să selectăm deșeurile menajere și chiar și la țară, că în general numai la orașe se proceda. Dar și la țară e bine să nu aruncăm totul în grădină, să dăm foc în grădină, și să sticla la sticlă, hârtie cu hârtie. Pentru ca acest sistem să funcționeze, deșeurile generate de gospodării trebuie să fie presortate în 5 fracții: hârtie, carton, recipient sau sac albastru, plastic metal, recipient sau sac galben, sticlă, recipient sau pubelă verde, biodeșeu, recipient sau pubelă maro, compostare individuală și rezidual, recipient sau pubelă neagră. Deșeurile reciclabile trebuie să ajungă la stațiile de sortare, unde sunt împărțite în materiale valorificabile pentru a putea fi reciclate. Este vital însă ca populația să facă efortul de a separa corect deșeurile. Este important de știut că din cele 3 fracții care intră în stația de sortare, va ieși undeva 20-25 de fracții vandabile. Peturile vor fi sortate în 4-5 culori, hârtia, cartonul se desparte și se vinde separat, sticla va fi sortată ca să nu aibă alte materiale înăuntru, iar alte diferite plastice care sunt HDP, LDP, sunt o varietate foarte mare de plastice, ele trebuie separate. În ceea ce privește biodeșeurile, acestea vor fi compostate individual în zona rurală, în timp ce la oraș ele vor fi preluate și compostate industrial. Astfel, deșeurile bio se transformă în compost, un material ecologic valoros pentru îmbunătățirea calității solului. Deșeurile reziduale sunt tratate și ajung la depozitul ecologic din Oradea. Nu se pune problema dacă trebuie să făcut sau nu, ci trebuie văzut care sunt forțele care trebuie să colaboreze ca acest sistem să fie funcțional. Ca orice lucru aflat la început, și acest sistem de colectare separată are câteva probleme. În mod surprinzător, nu la sate, ci la oraș. Mai exact, în Marghita, acolo unde containerele pentru fracțiile reciclabile au oferit o imagine de groază zilele trecute. În Țarc și în jurul lui a fost plin de deșeuri, în timp ce containerele erau complet goale. Dacă dorim însă ca acest sistem să funcționeze, aceste comportamente trebuie să înceteze. Să colecteze în 4 sau 5 fracții conform directivelor europene, care au fost preluate cu succes de către județul Bihor, va ajuta
ca la nivel de țară, județul Bihor să fie numărul 1 în colectarea separată. Ca țară membră a Uniunii Europene, România s-a angajat să colecteze separat 60% din deșeurile generate de gospodării până în 2020. Un astfel de sistem de colectare separată în 5 fracții ar ajuta Bihorul să atingă această țintă.